Bine, Încep să fluture cartonașele roșii. Mitchell primește galben. nu, roșu. Pardon, scuze. Nu cred că va fi singurul. Nu cred că va fi singurul. Da. Julio Cezar a eliminat și el. Balonul pentru un coechipier. Dairo Moreno întoarce la Golanski. Mingea ajunge tot la el. Ovidiu Petre încearcă să o pună jos și offside. Nu! Gol pentru Steaua, în care craiovenii au cerut offside. Iată momentul în care mingea s-a dus spre Pepe Moreno. Care era în offside. Pepe Moreno. Iată-l pe Ovidiu Petre. Acesta este momentul pasei și este Offside, evidentă da. poziția de offside a lui Pepe Moreno. Adevărat că până să ajungă la Pepe, mingea l-a mai atins și Nu pe contează Bărboia. Singura înfrângere a sezonului trecut și după acest răsfăț de care vorbeam, a venit actualul sezon. Să vedem ce se dictează. Clar, o lovitură liberă, dar să vedem care va fi culoarea cartonașului pentru Dorel Stoica. Roșu pentru Dorel Stoica. Vedem al lui Marius Martiș. Haideți să revedem. Nu este de cartonaj roșu. E clar, l-a lovit în figură. Acum vedem clar pumnul. Depinde.